Eu te mă ia de brâmă sau să mă bat de picior. Bună dragilor, bine v-am găsit sau regăsit la un nou vlog. Numele meu este Alexandra, îl am aici pe Alex cu mine și pe Denisa. Denisa, finalista cu Terra Dragoste din sezonul 3. Iar în spatele camerei este Adriana. La fel finalista sezonului 3. Nu mai finalist aici. Nu mai finalist. Dar vino încoacă, te calcă mașina. Aici suntem spumele finalei. Da. Oamenii cei mai importanți din viață. După cum v-am spus, dragilor, noi am început turul României și am zis să începem cu Brăila, cu casa de stafii din Brăila. Uitați, este în spatele nostru, urmează să intrăm în ea. Sper să reușim să intrăm. Să și ieșim de asemenea. Exact. De ieșit nu mai are Eu sper să nu importanță. găsim fantome. Sau sperăm să-l însurăm pe Alex, să găsim o fantomă să sărăm. Vrei să găsim mireasa fără cap la Brăila? Hai, nu începe cu de-astea, că eu stau singur, locuiesc la Galați. Nu la Brăila, stau Vei, singur. își face reclamă pentru viitoarele mirese. Dar cu cap, nu fără. Bine. Da. Urmează să continuăm, să mergem și în diferite orașe. Vă spun aici, din cauza faptului că ăsta este primul vlog pe care îl filmăm, o să mergem în felul următor: în Galați, Iași, Suceava, Piatra Neam și după care vă mai spunem de-a lungul vlogurilor pe care le filmăm și bineînțeles o să și anunțăm când o să mergem în următorul oraș. Uitați-vă pe story că sigur o să fie vedeți. nebunie. Deci eu zic să intrăm în casă, să vedem, sunt foarte multe mașini aici, sper să reușim să Sper intrăm. să nu ne arunce cineva cu o piatră. Hai. Va trebui să sărim un gard. Va trebui să sărim un gard, dragilor. Eu vreau să-l văd pe Alex din gardul, sincer. Gard foarte mare, deci stați cu ochii pe noi. De ce? Apare ce se face. Se pare că cineva își dorește foarte mult să apară pe vlogul nostru, este foarte frig afară. Ideea este că, da, după cum spuneam, urmează să sărim un gard, dar înainte de a ajunge la acel gard pe care noi urmează să-l sărim, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să ne lăsați și nouă un like sau un dislike dacă nu v-a plăcut acest vlog. Follow la toți pe Insta. Da, exact, mulțumesc Denisa că m-a ajuns. Trebuie să, dacă vreți, bineînțeles, să intrați și pe Instagramele noastre, o să vi le lăsăm atât în timpul vlogului cât și în descriere jos, să ne dați și nouă un follow și multe like-uri dacă vreți și să distribuiți acest vlog să îl vadă cât mai multă lume. Deci hai să mergem să vedem despre Dar înainte să sărim, astăzi o să fie dovada clară că fetele se simte în siguranță cu noi. Minte! Sper să nu fiu primul care Vrei să fuge. dovedești că ești bărbat adevărat? Hai, Ai zis de la bun Alexandru! început că nu o să ne apere, așa că... Nu o să fiu primul. Haideți să mergem, hai! Mamă, deci trec foarte multe mașini pe aici și mi-este efectiv frică să sar, să nu vină cumva vreo mașină, că o să trebuiască să sărim pe rând. Eu sunt prima, măcar intru acolo și mă ascund. Nu știu dacă asta e casa, dar din câte am înțeles eu, asta e casa. Dar ideea... Păi, dar era și pe YouTube. Era pe YouTube? Ai Da, văzut? era aceeași casă pe YouTube. Da? Ideea este că trec foarte Și multe eu, din câte am mașini. văzut, ei pe aici au Deci sărit. ziceți că fac în ciuda ăștia, mă, trec unul câte unul jur, zici că am văzut nu știu ce chestii pe aici. Ia să vedem acolo. Asta e, mă. Stai, măi, fel, asta eu e, trebuie să mă. sar. Nu, el vrea să fie maciumer acum. Nu o să o întrești pe Alexandra, stai liniștit. Gata? Aia e? Ia uite-te ce-i pe acolo. Mamă, vezi că te privească. Așa, gata. Mă, ia vezi ce-i pe acolo. Oarba după voi. Hai că dacă... Haideți, mă! Stai, mă, cum dai, bai, sărit? Stai, mă, așa. Stai, așa. stai, femeie. Vezi să nu te tai în aia. Câte unul și veniți și vă ascundeți aici. Alex, poate îți rup pantalonii. Hai, mă, Alex, mai repede. Mamă, cum ați sărit, mamă, în cavaș? Sper că ți-ai luat pantaloni și nu ți-ai luat mulați. Când ai închis... Hai, mă, repede, Denisa, că vine mașina, hai! Hai, femeie, hai. Hai, femeie, Adrian, aoleu, hai, că nici nu știu de ce te apuc, hai. tu ce faci, mă, Denisa, tu nu știi să escaladezi un zid? Nu putem, Alexandra. Locurile de renovare și dotare. Nu, mă, nicio șansă să intrăm aici. Ce tare, ne-ați altceva, nu e? Așa, Brăila Prin au zonă? fost finanțate de către... Păi de viața mea cât e de fric să mor.
Da, dragilor, din păcate nu avem nicio șansă să intrăm în clădire, deoarece au pus table peste tot, deci practic fiecare geam este închis cu table, veți vedea de-a... Da, ideea este că din păcate nu putem să filmăm, să intrăm înăuntru pentru că a pus tablă la fiecare geam și la fiecare ușă. Adriana este panicată încât mă filmează de pe la gard, de printre garduri, deci ei este frică să nu treacă mașini să ne vadă înăuntru aici, dar practic pe noi ne vede și ea stă ascunsă și nu e ca și cum ar avea o dita mai lumină. Alex a luat-o mai devreme pe aici, pe... Păi da, treceau mașinile, tu stăteai așa, Adriana era cu camera jos și tu stăteai așa și tu uitai la casă, zici că mă speriai că mă uitam acolo și ziceam, băi, schimbă poziția, întoarce-te și tu în stânga, uite-te la lumini, nu te uita la casă. Da, se pare că Alex este foarte panicat. Vino mașină, hai Alexandra, vino cu Alexandra. Da, iar am rămas singură, iar a fugit Alex, trec foarte multe mașini și le este frică. Uite, mașină de aia zic ca în America. Uite, tu vezi? Bă, ai văzut când n-am văzut în viața mea mașină de aia. E vezi de prima oară. Ce mașină? Da, am văzut ce mașină. Stai în brăila, stai degeaba. Zici că e masacru din Texas. Da, din păcate nu putem să intrăm, aventura noastră continuă, ne vedem de la Galați. A few moments later. Hai, dă-i înainte. Ce faci, mă? Hai că nu fali. Haide, mă, fă-le nimuți, hai! Ba, Alex! Alex, ce prost am. Asta este Alexandru al nostru. Deci, cum ai zis, Denisul, că este Alexandru? Lăudăros. Am venit și noi în Galați și el ne-a primit aici doar ca să ne arate apartamentul lui, nici de cum să ne arate orașul sau să mergem să filmăm și noi ce trebuie și cum trebuie. Nu. El vrea să ne arate apartamentul. Dragii noștri, să nu înțelegeți greșit în momentul în care zic că Alex vrea să ne arate apartamentul, că știu că vor fi hateri care cine știe ce vor zice, că Alex vrea să ne arate apartamentul din un anumit motiv. La. Nu sunt 100% sigură că se vor scoate cuvinte proste, așa că vreau să subliniez acest aspect, ca nu cumva să avem surprize. Și unde e locația? Iută-l. Și cum intrăm? Ce e ăsta? Palat? Destinația dumneavoastră este pe partea stângă. Vedem acum. One eternity later. Unde s-a dus ăsta, mă? Ai să uite de scări, Alex. Nu, eu am văzut pe unde trebuie să intrăm, este pe undeva pe jos intrarea, doar că problema este că noi trebuie să sărim din nou ca să ajungem. Hai că sărim. Ia Nu e de uite, jos că am sărit gardul ca să ajung aici. bă, mă, deci nu. Nu, Alexandra, nu te băga pe de-astea. Alexandra. Terminați-o, mă, Bine nu vorbesc. vă mai tot bateți atâta cu pumnii în piept. Nu, că Alexandra... A, dar e închis aici. Dar nu mai sta pe alea femeie, că îmi dai panică. Mă, dar stați liniștite, că am eu grijă să Păi, cad jos, dacă o fi să cad nu, jos. nu e așa? Asta este. Deci Alex este foarte panicat în momentul de față. Dar ce ai? Dar ce ai? Bă, dar vorba lui Alex, dacă or fi oameni pe aici, boschetară de ea. Scărici? Mamă, ce-am crezut. Uite pe acolo, ziceam eu, ca să că trebuie să intrăm. Cum. Ba, da, uite că avem cum. Trebuie să găsim o mod. Aici cred că a fost baia, mă. Păi, eu... În palatul ăsta. A fost Căcănescu acolo. E jale. Hai să mergem un pic să vedem pe cum să... Aici a scris Cami, inimioară. Da. Dacă vine cineva. Hai că asta ne-a mai lipsă. Trec foarte multe mașini pe aici. Noi suntem în centrul orașului. Băi, ia gura mică. Noi suntem prin centrul orașului. Uite, aici ce-a fost? A fost balustrade, cred, nu? Da, mă, da, dar asta asta ce-a fost este până la urmă, un palat? Da, Palatul asta este cui? palat. Palatul cui? Hă? Palatul cui a Nu fost? știu, o să citesc în curând povestea și o să vă spun exact despre ce Dar este aveți vorba. grijă că sunt numai cioburi pe jos. Păi femeie, stai aici. Uite, tu vezi ce lungă e aia. Taci-mă din gură. Alexandra, nu te prostii? Alexandra! Tăceți-mă din gură. Tăceți-mă din gură. Gata, am ajuns. Am
jos, nu pot să Nici eu nu trec. Haideți să mă vedem. Ce mă treci că nu trec? Nici dacă mă Bă, plătești. de ce sunteți atât de fricoși? Astea țin, da. Da. Nu cred că mai am baterie la cameră, la lumină. Cred că mai văd. Blițul meu, bate. Mamă, și doar am luat... Alex, te duci tu mai de să iei baterii? Baterii. Dragilor, noi am rămas fără lumină la cameră, merge foarte încetul. Acum vom coborî jos și vom intra pe un geam. Alex s-a dus la mașină și ne-a dus bateriile. Doamne, nu te cred că ți-ai rupt pantaloni. Cum ți-ai rupt? Am agățat în gard. Ți-le frică de asta cu BMW-ul? Ți-le frică de asta cu BMW-ul? De bateriile. Hai să mergem jos și să sărim pe acolo, pe geam. Să vă văd cât de bine puteți să escaladați voi zidurile. Așa, mă, altă viață. N-aveai cum să intri pe partea asta. Filmezi, nu? Ce e pe acolo? Ce este aici? Da. Drumul spre libertate. Deniso, hai! Deci, după cum vedeți, a trebuit să intrăm pe un geam, pentru că nu avem, practic, cum să coborâm pe acolo. Bă, îmi rup pantalonii ca Alex. Aici. Poate îți rupi și tu pantalonii cu cer. Deci să-mi bat picioarele în rup Adidas și pentru... și să da și eu spun, nu, da. Oh, bine, Alex! Bine! Bravo! Nu-ți mai care. Uite că a trăit cineva aici, vede, sunt castroane. Da, mă, păi ăsta aveai, adică intra foarte... Mamă, uite ce șmecherii. Așa, și tu, mă, tu, acum unde mă duci aici? Hai că te duc eu, Deniso, că eu știu. Eu am trăit aici, deci într-o viață anterioară, eu am zis că trăit ai văzut, aici. tu nu știu ce, Doamne, iartă-mă. Vino că ți arăt eu ce am văzut. Ideea este că am văzut aici tunelul ăsta și tare curioasă sunt de el. După care urcăm scările sus ca să ajungem pe partea asta la altă. Dar între timp mă gândeam să le citesc un pic povestea acestui. O citește mai târziu. Uite aici, în tunelul ăsta vreau să o citesc. Așa și Fix eu. în tunelul ăsta. Ce? Hai să urcăm pe scările astea, mă. O să urcăm, dar... Sau hai să mergem în camera asta, că văd că este o cameră aici. Da, nu mai este camera, au zidit-o. Da, au zidit-o. Hai să citesc. puțin sus, să vadă lumea pe unde a trecut Alexandra. Vă citesc un pic povestea acestui loc, după care vom continua și vom explora locul ăsta. Se aude ceva? Păi da, zici. Lasă că nu cădea geamul acum. ăla, jur. Bine, dacă casul din picioare este altceva, dar mă rog. Da, Palatul Gheorghiu, una dintre cele mai cunoscute și vechi ruine ale Galațiului, are și el o poveste. Imobilul se află în plin centru și se năruie, nelocuit de sfert de secol, în vreme ce moștenitorii se hărțuiesc unii pe alții prin instanțe și se contestă vehement. Jefuit de gălățeni cu lipiși la degete și vandalizat de boschetari și golănași de cartier, chiar dacă vreo 2 decenii, la nici 100 de metri de el, se afla o secție de poliție. Oho! Deci v-am spus, eu știam ceva cu secția de poliție. Palatul mai are foarte puțin până prăbușește, deci se vede destul de clar. E o ruină totală aici, adică este... Stai și fix deasupra unei arcade care... Ia vină și care stă... Da, uite ce e acolo, acolo ai Ia văzut ce dați-vă mă, că eu acum am văzut Uite, ce e Alexandra, acolo. acolo ai văzut ce e? Am văzut. Fațada pare cât de cât întreagă, însă pereții interiori, acoperișul și zidurile din spate au dispărut. Deci cum ați văzut și voi pe vlog. Însă există ceva care stă solid în picioare. Legenda fantomei care... Nu, fără mișto, că au început zgomotele astea și mai văd geamul ăla acolo, mă ia capul. Mă lăsați să citesc și eu. Nu te las. Ba, lasă-mă că trebuie să o citesc. Însă există ceva care stă solid în picioare. Legenda fantomei care cică ar bântui ruina. Evident, muzeografii de la Muzeul de Istorie din Galați, aflat peste drum, la 20 de metri de palat, zâmbesc ironic la întrebarea despre fantome și alte năzbâtii supranaturale. Nu le-au văzut și nici nu cred în ele. Asta nu înseamnă însă că mitul a fost deja demontat.
Niculai, boschetarul care bântuie clădirea, deci avem și un boschetar deci aici. ai avut dreptate cu Zice boschetarii. că nu el singura arătare din zonă și că în crucea nopții e uneori, deci uitați-vă, este 12 și 25 în momentul de 2 față. secunde, dacă cumva apare Nea Mărină ăsta. De supăra eu pe unde ies. Hai, termină de citit odată și hai să mergem. Haide. De ce sunteți Să atât de văd după aia nerăbdători? un titlu cu Lasă. Mireasa fără capul. Așa. Singura arătare din zonă și că în crucea nopții e uneori Bairam. Opa! Opa, mai dau și Bairam aici. Haide. Oricum Mare vreau să de merg eu năluci. prin club. Mai sunt năluci, știți ce sunt Da, alea năluci? haide, Alexandra, citește, Eu vreau că să nu e dați spunea amuzant. Mării. Culmea e că știe și povestea aferentă. Culmea e că știe și povestea aferentă, cum că unul dintre apartamentele de la etajul 1 ar fi murit 2 tineri căsătoriți Mamă, și chiar am fost în la etajul 1 prima noaptea anunții. Mi-e rău. El ucis de fostul iubit al femeii, ea luându-și zilele de groază. Și că fantomele în alb bântuie când și când ruina. Prizoniere în 2 lumi. Voi M-a nu, luat, voi nu plecați. m-a Da, luat- știu și pe mine m-a luat. Voi nu plecați la Pasul în seara asta, plecați mâine dimineață. De ce? Eu stau singur. Hai, ai terminat de citit. Da, să vă spun, dar Alexandra e singura îmbrăcată în alb, deci cred că ea o să înceapă să bântuie prima. Hai, Păi. lasă, nu mai vorbi de bântui, fantome și de astea. Tu ce ai, mă, de reacționezi așa? Eu Hai sincer, dacă e vorba de petrecere, vreau să nu le spunea Mărina. O femeie, doamne, să înțelegi boschetarii? nu știam că atâta potențial. Urcați sus la etaj, să vedem ce e la etaj. La etajul 1 poate dăm... Simțeam o răcoare aici. Poate... Era Nea Mărin. Hai să mergem la etajul 1, poate găsim fantomele alea. Ai, și apropo, în aventura lui Alexandru de a escalada gardul Pentru a lua zidul bateriile. și pentru a lua bateriile, pentru că rămăsesem fără baterii la cameră, Alexandru al nostru și Iar pantalonii ăia scumpi, că e de duminică. și-a cam rupt Ei, oricum erau pantalonii. potați aici, dar bine că se Și-au cam rupt și-a cam rupt pantalonii în fund. De duminică erau aia. Ca să înțelegeți cât de mult Vezi că e efort cu ei aici, să nu călcați în ei. facem noi pentru voi, dragilor. Hai. Să continuăm să mergem la etajul 1. Aveți grijă pe unde călcați pentru că sunt foarte periculoase. Cioburi. Alex, tu ne spui nouă și calci tu în el? Sunt de la Melci, mă! Mie îmi plac pantalonii lui Alexandru. Alex, sunt de la Melci. Dar nu te mai panica, hai. Hai să mergem să-i vedem să e... Te bure... Bă, aveți grijă că să vedem ce urmează. Dacă vrei, eu tu înainte. Bă, deci este foarte... Aveți grijă cum mergeți pentru că gândiți-vă că practic scările astea sunt prinse doar într-o parte și aici noi avem din nou o grindă, adică aveți foarte mare grijă cum mergeți pe aici. Adică Este pe rând, hai, foarte mișcă-te. periculos. Și uite, cred că aici, ăla era apartamentul... Da, Alexandra, era apartamentul ăla, Unde dar au murit ăia, mă? Ai urcă scările alea, ca să pot să vin și eu. Sincer, am fost, Adriana, într-un loc mai înfricoșător decât ăsta? Hai. Nu. Da, dar ideea Eu e sincer că... m-am speriat mai tare la Piatra Olt. Mai tare la Piatra Olt? Da. Se auzeau niște zgomote acolo. Probabil din cauza că a fost prima oară pentru tine. Nu știu, dar se auzeau Bă, niște... dar ia uite. Ce? Mă, mai este și dincolo, gen. Lasă, nu. Adică ăsta continuu. Băi, e mare, mă, e super mare Da. ăsta. Ar fi mișto dacă am putea să-l vedem. Ia uite, Adriana. Ar fi prea șmecher să-l vezi pe tot. Ia uite, încolo mai este. E super mare, ești nebun. Vezi? Păi, dracu, e dita mai palatul dacă e palat. Ce mă, că e prea șmecher, dar noi nu putem să ajungem acolo, nu avem nici cea mai mică așa. Uite cum cad ăstea, mă. Dar uite-te aici cum cad astea. Uite aici sus, sus. Nu, ce vezi tu aici e nimic pe lângă ce e în partea asta la altă, Denisu. Ăla de... Poate vine fantomă. Ce ar mai fi? Nu dai seama că mă Aveți duc. grijă că uitați-vă aici cum este. Ăsta e alt etaj. Și scările astea nu mai, nu, pe aici nu mai Aveți urcăm. că e prea... Dar nu mai ai unde să urci, aici, nebună. Mamă, uitați-vă sus cum se vede să... A fost. Și aici. Hai, vin. Îți dai seama ce conac este? Nu palat, conac a fost ăsta. Ce-o fi fost, dar Nu, ăsta e palat. a fost mișto. N-ai Ușor, auzit, am Alex. citit povestea, Alex. Băi, e mișto, adică chiar e foarte mare. E mare, dar nu știu cum... construit? Ha? În ce an a fost construit? Nu știu că nu scria. Sau scria? Nu știu. Deci am cred că la începutul anilor 1900, știi?
Nu, mai devreme. Mai devreme? Da, clar. 1700 și ceva. Nu, cum mă, și tu vezi ce ciment, ce lucru. Da, acolo. da. Ca eu la apartament și ciment ăsta. Nu, serios, că uite, sunt astea. Stai mă că vă zic. Mai Dar nu scrie. Ăștia au sunat Cred că o la- ambulanță pentru noi și când dacă Doamne ferește. Nu scrie în ce an a fost construit. Ideea este că a fost construit și se află fix în centrul orașului. Dar eu Băi, vreau aveți să grijă? vedem, Ai grijă, Alex. eu vreau să vedem cum putem să ajungem în clădirea, Lasă. Nu mai vrei tu să în vezi. clădirea de lângă. Doamne, Doamne, Doamne. Ah, uite pe unde? Pe unde ia? Pe acolo. Băi, aveți grijă voi două, Alexandra, dă-te de acolo. N-ai cum să te urci acolo. Să speriază rău cu Alex. Tu de ce te-ai Păi speriat? am văzut mai gaură în fața mea, că m-am uitat în stânga, m-am uitat azi pe Ia, încearcă și ridică, mă poți ridica. Nu, vreau doar să mă ridici. Doamne, vezi, poate te cațere acolo, că acolo rămâi. Păi oricum, avem bărbat cu noi, nu? Stai puțin. Haide mă. Eu te mă ia de brâu ăsta să mă bat de picior. Hai, pune piciorul aici. Hai. Haide mă, păi împinge-mă, n-ai putut. Gata, doar ea se duce și cobori imediat. Dar nici n-am cum să trec pe aici, pentru că e e chestia asta și cadă. Deci, Alexandra! Hai înapoi, hai. Iau-mă înapoi. Pune-te în fund. Ce să fac? Pune-te în fund. Vin, nu, dă mâna. Doamne, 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 ce panică îmi dă fetița asta. Bă, da, vă este chiar atât de frică cu mine, pe bune? mi-e frică de tine, nu cu tine. Cum Să adică nu de pățești mine? ceva. Hai să mergem încolo, să vedem ce e. Oare mai e ceva pe acolo? Mie îmi pare rău că nu putem să intrăm în partea aia. Dar știi ce nu înțeleg eu? De ce au astupat anumite camere? Mie asta îmi dă cu virgulă. Mă, dar Păi de miroase ce? mort aici. Hai să plecăm, nu mai pomeni de asta, că acum mai ia panică. Nu, serios, mie... Nu, pe bune, Asta miroase îmi dă cu mort virgulă. aici. De ce au astupat anumite Mergem, camere? Doamne, mai și miroase a mort, hai să mergem. Oh, mă, că aici au murit o grămadă de... Aoleu, nu mai pomeni, doamne, băi, nu. Nu ieși de aici, hai să mergem, nu mai vreau. Unde ești? Pe unde am venit? Pe unde am venit? Uite, Pe partea aia, mă, pe acolo. Care? Pe acolo. Vrem să înainte. Da, bine. De ce, mă, pe acolo? Auzi bine. Ce, mă, Alex? Nu tu ai zis că vrei să venim la tine. Uite că ne-a mărit și a dus și lemne pentru iarnă aici. Da? Ne-ai adus, Alex, aici să venim la Galați, că avem foarte multe lucruri de vizitat și că tu mergi cu noi. Acum ce faci? Dai Dar înapoi? eu m-am zgâriat la cor. De ce? Iată-mă, când chem 2-3 femei la tine acasă, le aștept să vină la tine acasă la o cafea și el te duc la locul. Păi tu știi de ce venim. Hai, Alex, hai. Să-ți rup Hai să pantalonul intrăm în pe fund. acolo, că uite acolo nu Deci este foarte fricos și Alex, deci nu mai Nu poate de sunt frică. foarte fricos, sunt foarte realist, pentru că e foarte periculos. Bine, E Alex, diferența hai, între pericol și hai frică. Hai să în mergem, groapa hai aia, să hai. După tine, Uitați-vă hai. la el cum reacționează, dragilor. Deci mie îmi place foarte mult. Îmi plac foarte mult reacțiile pe care Hai, le fac. Alexandra, vină cu Efectiv, nu mai poate omul. Dau camera aici. Ce e acolo? Mamă, e ce trebuie. Dar nu ai cum să duci acolo. Ba da. Trebuie. Aia aia și tu. Hai mă, cum să da. nu ai? Uite aici sar pe asta, ce a fost asta? Cadă, ce dracu. Acolo de misul. Stai să treacă Ce rău Adriana. îmi pare că nu m-am luat de tine în emisiune. Nu? Atât de rău îmi pare. Dar nu ai ce Dar să putem vezi. să ne scriem în sezonul ăsta. Nu-ți place de Ia, nicio fată? poți să bagi un pic lumina încolo să vedem dacă... Nu, e închis, nu. E gen, practic a fost un garaj, cred că aici. Hai, să ieșim de aici și să ne continuăm aventura în altă parte. Unde în altă parte, că nu mai sunt intrări? Păi, dacă tot ne-a invitat Alex la el acasă, mergem până la el acasă, să vedem ce... A zis că ne dă o cafeluță bună. Da, exact. Sper să mai am. Da, mai am. Hai. Să vedem ce iese și cum iese. Haideți să mergem mai departe și mergem acum spre casa lui Alex, pe apartamentul lui Alex și ne vedem de acolo. Hai. La cămin, că a zis că stă la cămin.